Bună seara, stimați prieteni, sunt Cătălin Vasile și vă spun bine ați venit la o ediție specială în seara aceasta, o emisiune, a spune, la care am onoarea să fiu moderator. Vorbim despre un eveniment deosebit la care împreună cu echipa și cu invitații din seara aceasta avem onoarea de a lua parte. Este vorba despre lansarea celui de-al treilea volum din seria Comentarii biblice aplicative, lansarea de carte a autorului Constantin Gheoancă, Costel Gheoancă, un prieten al Prodocens Media și de asemenea un slujitor deosebit din România. Înainte de a începe discuția despre lansarea aceasta, dați-mi voie să prezint invitații mei din studio. Am onoarea de a-l avea în stânga mea pe autorul seriei de cărți Comentarii biblice aplicative. Este vorba de Costel Gheoancă, doctor în teologie și filozofie, Universitatea din București, de asemenea pastor la Biserica Creștină Baptistă Adonai din București și, bineînțeles, cadru didactic la Institutul Teologic Baptist din București și Școala Biblică la Grația din Italia. Costel, bine ai revenit! Mulțumesc mult, Cătălin! Mulțumesc pentru inima ta deschisă și generoasă așa de a găzdui încă o dată lansarea de carte din seria Comentarii biblice aplicative, ca întotdeauna ai fost lângă mine, lângă acest proiect și vreau să-ți mulțumesc mult, este o bucurie să te revăd și de asemenea pe ceilalți prieteni dragii noștri care sunt aici. Slavă Domnului, și pentru noi este o bucurie să fim gazde ale acestui eveniment. Slavă Domnului că în seara aceasta suntem între prieteni, între oameni al lui Dumnezeu, între prieteni, practic contributori a ceea ce înseamnă producția de emisiuni la Prodocens Media, așa că următorul este invitat, este domn doctor Gheorghe Luca Ciprian, păstor al Bisericii Centru Creștin Emanuel din București, un slujitor deosebit și de asemenea un erudit teolog. Bine ați venit! Bună seara, bine v-am regăsit! Felicitări, Costel, pentru carte! Mă gândeam acum când ai zis că suntem între prieteni, că e ca și cu Iov și cei trei prieteni ai lui. Dar noi sperăm că suferința afacerii, nașterii acestui volum, noi sperăm totuși să spunem niște lucruri cât de cât utile și înțelepte, care să te încurajeze și mai cu seamă să încurajeze pe cei care ne urmăresc să procure această carte deosebită, fiindcă le va fi cu siguranță de mare folos duhovnicesc. Slavă Domnului! Mulțumim pentru prezență și de asemenea, în ultimul rând, un alt prieten și un coleg de slujire, să spunem așa, fratele Daniel Alexandrescu, presbiter la Biserica Izbânda, creștină după Evanghelie Izbânda din București, de asemenea realizator la postul de radio Vocea Evangheliei și, bineînțeles, realizator la noi la Prodocens Media. Daniel, bine ai venit! Bună seara, Cătălin! Bună seara telespectatorilor care avem în seara aceasta! Mulțumesc pentru oportunitatea aceasta! Felicit și eu pe Costel pentru acest demers teologic, jurnalistic. Mulțumesc pentru oportunitatea aceasta de a fi împreună cu voi în seara aceasta și cu telespectatorii noștri. Slavă Domnului! Haideți să începem și am să-i dau cuvântul autorului. Costel, dacă ne aducem aminte, cele două lansări le-am făcut tot în locul acesta, dar au fost în perioada pandemiei. Deci este prima dată, stimați prieteni, când facem o lansare din seria aceasta de comentarii biblice aplicative, practic al treilea volum, suntem în afara restricțiilor, suntem, să spunem, mult mai flexibili astăzi cu întâlnirile și cu modul în care cărțile pot ajunge la dumneavoastră. Costel, haideți să facem așa puțin o impresie și vorbim puțin așa un sumar despre seria aceasta, să readucem aminte ce înseamnă o serie nouă de comentarii biblice, pe lângă alte comentarii și în special de ce ai ales a treia carte, Cartea Evrei. Da, cred că este potrivit un pic să amintesc foarte pe scurt de modul în care a luat naștere acest proiect. La un moment dat, acum câțiva ani de zile, discutam cu un prieten foarte drag din partea eBiblia Ministries și de acolo s-a născut această idee. Eu aveam de mai mulți ani pe inimă ceva de genul acesta, dar aveam nevoie și de sprijin, și sprijin financiar, și cu rugăciune, și cu motivație și prietenii noștri de la eBiblia au fost cei care m-au încurajat în direcția asta. Apropo, fac o paranteză, chiar acum se lucrează
la introducerea pe platforma eBiblia a celor trei comentarii care deja au fost publicate și vor putea fi accesate în diverse categorii acolo împărțite pe aplicații sau pe alte zone pe care le au ei pe aplicație. Dar care a fost ideea și care este dorința? De a scrie un comentariu biblic pe cărțile Scripturii, un comentariu accesibil, un comentariu pentru publicul larg, pentru cititorul nespecializat, deopotrivă și pentru cel specializat. Adică nu cred că cineva care a făcut teologie nu poate să... Poate nu găsești atâta exegeză cât ar vrea, dar gândul meu a fost mereu la frații noștri, surorile din biserică, să se apropie de un comentariu, să zic așa, de care să nu se plictisească, să citească jumătate de pagină numai în greacă și ebraică și să fie deconectat. Eu apreciez foarte mult aceste comentarii profunde, exegetice, tehnice. Cred că ele sunt necesare. Eu nici nu sunt specialist în limba ebraică sau greacă și am vrut să învăț și lungul nasului, să spun așa, și nu m-am dus în zona asta a unor comentarii tehnice. Am vrut să fie un comentariu mai dinamic, mai suplu, mai aplicativ, mai homiletic. Simplu, dar aș zice nu simplist, în sensul că nu am fugit de temele dificile. Am încercat să le agăț, să le abordez și să le explic cât mai pe înțelesul tuturor. Și acest comentariu, al treilea din serie, urmează cam aceeași structură, deci au fiecare capitol, uneori explic verset după verset, alteori blocuri de versete, după care vin cu aplicații, sau mai bine spus, aplicațiile sunt intercalate printre aceste explicații, iar la sfârșitul fiecărui capitol pe care îl prezint, am o perspectivă cristocentrică și încerc să arăt legătura dintre capitolul respectiv și Hristos. Ori la evrei mi-a fost foarte ușor pentru că toată cartea este profund cristocentrică. E mai greu un pic la Vechiul Testament și după aceea s-am și un rezumat în câteva propoziții, fraze, astfel încât cititorul să poată să aibă așa, într-o coajă de nucă, cum se spune, un rezumat al capitolului respectiv. Deci, cam despre asta este vorba, un fel de manual ajutător, dacă vrei, după ce citește capitolul din Scriptură, omul să poată să citească explicațiile pe care le dau aici, care să-l ajute. Nu sunt explicații sofisticate, n-am nici pretenția că sunt exhaustive, neapărat cele mai bune, dar e ceva, e o variantă de lucru. Practic este ceva pentru nivelul, să spunem, mediu al credinciosului care vrea să studieze. Nu este pentru avansați, este pentru oricine vrea să studieze, să se informeze, să învețe, este ușor accesibil și într-un limbaj, pe limba poporului, să spunem așa. Da, uneori mi-a fost greu, acum nu vreau să fac caz de stilul meu, dar uneori mi-a fost greu să nu intru și eu că în detalii mai complicate așa și într-un stil mai tehnic, pentru că fiind implicat și în activitatea academică și scriind atâtea referate și lucrări pe care le-am făcut, vrând nevrând, mă trage în direcția asta stilul, în stil mai rece, mai academic. Dar mereu mă lupt cu mine și cumva mi-amintesc așa, hei, ține minte pentru cine scrii. Și atunci încerc să resping impulsul acesta și să rămân la un stil mai pastoral, mai predicatoricesc, mai homiletic, dacă vrei. Dragilor, Ciprian, Daniel, vă rog o părere așa la o primă citire a cărții. Cum vi se pare volumul acesta, luând în considerare și știind că ați fost de asemenea părtași la celelalte două volume și știți și cartea Daniel și cartea Apocalipsa, la fel două cărți extraordinare pe care le-am citit cu mare drag și pe care chiar eu le mai folosesc și ca schiță de predic, mă mai informez și acolo, să știi, pentru un studiu biblic, pentru o chestie, un îndemn la rugăciune, sunt foarte bune. Da, este lucru care aș fi vrut să încep. E al treilea volum dintr-o serie care l-a consacrat deja pe Costel ca fiind un tălmăcitor pe limba celor mai mulți a cuvântului. Nu este un secret că fratele nostru Costel Ghioancă e și specialist în omiletică, în același timp este un foarte apreciat comunicator, predicator al cuvântului, în special în ceea ce privește predica expozitivă, și cartea reflectă acest stil, acest mod
de a gândi expozitiv și de a prezenta în mod expozitiv Scriptura. Ceea ce este de apreciat și cu siguranță de folos pentru foarte mulți. Ceea ce apreciez eu la această carte, la acest comentariu pe evrei, sunt trei lucruri. Sigur, sunt mult mai multe, dar am să amintesc doar trei. Unu, apreciez modul în care Costel vorbește despre supremația Domnului Iisus Hristos, pentru că aceasta este tema cărții, în contextul unei societăți pluraliste și tolerante, fără a leza neapărat pe cineva, adică prezintă ceea ce spune Scriptura, fără ca să își construiască un fel de tribună a superiorității în sine, dar și într-un mod, aș spune, neapologetic, fără să-și ceară scuze. Scuzați-mă că spun că Domnul Iisus e cel mai grozav. Deci, felul în care Costel scrie despre această temă sensibilă pentru societatea în care noi trăim, îl apreciez foarte mult. Scoate în evidență ceea ce cartea scoate în evidență, adică epistola, superioritatea Domnului Iisus Hristos, într-un mod foarte, foarte frumos. Al doilea lucru pe care îl apreciez este ce spunea și el mai devreme, că nu a fugit de temele dificile. Mulți dintre cei care mânuiesc cuvântul lui Dumnezeu în mod constant, când aud de evrei, prima curiozitate este și cu cei care au gustat odată din ce se întâmplă. Adică acela e un fel de proof text. Să vedem dacă zice bine acolo, cumpăr comentariu. Eu recunosc asta, am făcut, am deschis cartea și m-am dat să vedem ce zice Costel, a tratat sau... Și atât de frumos tratează despre apostazie, despre ce înseamnă de fapt, că Domnul nu ne spune acolo că oamenii nu mai pot să fie mântuiți, dar că celor care se îndepărtează de credință le este practic foarte greu sau imposibil să revină. Deci, da, abordează inclusiv temele mai contundente. Și al treilea lucru pe care îl apreciez, și a fost amintit și acesta, dar chiar îl apreciez foarte mult pentru asta, e perspectiva cristocentrică. Nu e greu să prezinți în evrei cum Hristos, persoana lui, învățătura lui e centrală, dar pe cât de ușor pare că este câteodată, sunt foarte mulți predicatori care uită că de fapt e chiar despre Hristos cartea aceasta și Costel reușește să vină de fiecare dată cu această perspectivă cristocentrică, care da, e foarte utilă inclusiv predicatorilor care folosesc cartea în a se pregăti. Pentru că îi ajută să-și consolideze cumva impresia chiar a lor. Trebuie să spună asta despre Domnul Iisus. Trebuie, e important să spun lucrul acesta. Înainte să zică Daniel ceva, vreau doar să completez un lucru foarte important. Câteva săptămâni în urmă am avut o emisiune cu Costel despre Școala la Grația, în care aș vrea să spun că stilul acesta Costel de a merge pe un nivel mediu se concretizează acum și într-o școală biblică pe care Costel a fondat-o și o conduce. Felicitări! Deci, practic, aș spune că plecând de la câteva volume, o serie care va continua cu siguranță, iată că proiectul poate merge mai departe, tot așa pe un nivel accesibil. Și asta este o binecuvântare pentru lucrătorii care nu sunt, să spunem, foarte pregătiți în altele învățături teologice, dar care totuși slujesc și sunt implicați în lucrurile credincioșilor. Un al patrulea lucru, ca să fie ca și în proverbe, trei, ba chiar patru, un al patrulea lucru, și ăsta îl spun cu toată deschiderea, fără să vreau neapărat să-l flatez pe Costel, care îmi este prieten, eu îl invidiez pentru felul în care, cu mintea lui de filozof și de teolog, reușește să scrie atât de simplu încât să facă Scriptura accesibilă tuturor celor care citesc.
E de admirat asta, pentru că el, dacă cineva citește teza lui în filozofie, de exemplu, o să zică, e aceeași persoană? Nu, are și câteva emisiuni pe care, da, la care stai să te uiți cu dicționarul, știi? Da, adică recunosc că le gust. Recunosc că le gust pe acelea, dar îl apreciez și cred că pot să spun, îl invidiez pentru capacitatea lui de a se coborî, de a se apleca la nivelul acesta al omului de rând și a explica. Domnul fie lăudat! Amin, amin. Amin. Daniel, te rog. Da, am pregătit de fapt un interviu și pentru Radio Vocea Evangheliei și spuneam lui Costel că demersul său teologic și jurnalistic se potrivește foarte bine pe contextul nostru religios al țării noastre, contextul ortodox, care s-a inspirat după modelul acesta al preoției vechi testamentare și cartea și comentariul este binevenit și binevenită pentru că ajută pe foarte mulți în stilul lui caracteristic al lui Costel și aici îl felicit pentru că ne potrivim și mie îmi place foarte mult structura și este foarte structurat prin ceea ce s-a spus deja aici și cartea aceasta, al treilea volum, arată faptul că este foarte riguros, succint în idei și multe aplicații, o structură clară, lejeră, o grafică frumoasă care te încântă. Bine că aici grafica probabil nu-i meritul lui Costel, e al graficienilor, dar bănuiesc că și pentru graficieni a fost ușor să facă un astfel de model, având un text aerisit, un text foarte bine așezat. De asemenea, apreciez faptul că prin demersul său Costel subliniază foarte mult importanța marelui preot, a mântuitorului, a mijlocitorului Iisus Hristos. Și aici completez pe Ciprian, care a vorbit un pic despre supremația lui Hristos și cele două calități de mijlocitor și mare preot sunt foarte bine explicate în comentariul acesta aplicativ. Este o epistolă teologică grea, nu ușoară, nu e accesibilă oricui, însă prin comentariul acesta Costel ajută comunitatea evanghelică și credincioșii, laici chiar, să înțeleagă mesajul cărții, să pătrundă un pic în tainele mesajului original sau mesajului, intenției autorului și explică foarte bine Costel în demersul său aspectele chiar uneori grele, controversate. Dar aici îi lăsăm pe ascultători să rămână cu curiozitatea aceasta, să-și achiziționeze cartea. Îl felicit încă o dată pe Costel pentru hărnicia pe care o are în a scrie, în a aduce materiale care să fie de un real folos pentru creștinii evanghelici din țara noastră. Nu pentru teologi, neapărat, pentru că teologii cred că au acces la alte resurse mult mai vaste și pe un nivel academic mult mai ridicat. Slavă Domnului, să nu uităm că Domnul Hristos avea același dar de a se adresa și pe lângă alții și mai erau și alți, și apostol Pavel, de exemplu, foarte frumos se putea adresa unei mulțimi de oameni învățați, de filozofi și de asemenea putea vorbi pe înțelesul copiilor și al oamenilor fără prea multă educație. Dragilor, foarte deja mi-ați, să spunem așa, intuit următoarea întrebare, este legată de preoție și vreau să tratăm așa puțin și pe Costel ca și autor vreau să-l întreb puțin de ce. Am văzut că ai tot, se vede clar încă din cuprins, ai accentuat și ai petrecut ceva timp în a defini tot ce înseamnă termenul acesta de preoție și vorbim despre Iisus Marele Preot, vorbim despre preoția Melchisedec al lui Domnul Hristos, vorbim despre preoția Noul Legământ, preoția universală, da? Practic, mai ales, Costel, de ce spun asta? Hai să facem și o aplicație practică. Știu că ai la fiecare capitol are o aplicație practic câteva lecții pe care le luăm cu noi. În contextul nu de mult
terminat și al pandemiei, s-a tot discutat despre preoția în familie, fiecare dintre noi suntem preoți, putem să săvârșim anumite lucruri. La un moment dat, cred că s-a creat și o confuzie și cred că este o confuzie, apropo și de contextul în care trăim, al preoției, ce înseamnă preot, ce înseamnă Domnul Hristos ca marele preot, cine este acum cel care săvârșește practic mijlocirea dintre om și Dumnezeu, cine este cel de fapt singurul mijlocitor. De ce ai vrut să accentuezi, Costel, de ce ai... Pentru că, da, uite, ai fi putut să vorbești mult mai mult, de exemplu, despre etică. Ai lăsat etica la sfârșit și vreau să chiar mă întrebare despre etică. Dar preoția și într-adevăr și cartea, dar și tu, parcă ți-a plăcut mai mult să intri în subiectul acesta. Da, nu vreau să vorbesc eu foarte mult pentru că sunt onorat și apreciez prezența prietenilor noștri aici în platou și aș vrea să le dăm lor ocazia să spună mai mult, dar aș spune că n-am plecat de la niște considerente contemporane spre textul Scripturii și implicit spre acest comentariu, ci invers. Cred că tema aceasta a preoției reiese, dacă vorbim cantitativ, atât de mult în comentariu, pentru că așa apare ea în epistole. Eu am încercat să urmez structura epistolei, linia ei și inclusiv ponderea tematică pe care o găsim în epistolă. Ori, trebuie să știm că o mare provocare, și asta se vede chiar în introducerea cărții, o mare provocare pentru destinatarii acestei epistole, adică evrei, era aceea de a reveni în matca iudaismului, în contextul persecuțiilor care deja se dezvoltaseră. Și în iudaism, unul dintre lucrurile foarte tentant pentru ei era preoția și sistemul jertfelor ca elemente care mediau relația omului cu Dumnezeu. Pentru că, până la urmă, ce își dorește omul? Își dorește să fie bine cu instanța supremă, da? Cu Dumnezeu, cu divinitatea. Și atunci, modelul acesta vechi testamentar încă stăruia așa în inima lor și când mai ești și motivat de persecuție, ți este foarte ușor să revii de unde ai plecat. Și atunci autorul încearcă din diverse unghiuri să vorbească despre supremația lui Hristos, inclusiv la nivelul preoției. Și am zis că nu vorbesc mult, dar deja intru în detalii. Deci unul dintre lucrurile pe care vrea să le sublineze cu mare, mare atenție este caracterul etern, final și etern al preoției lui Hristos. Final în sensul că el nu aduce jertfă miei, se aduce pe sine odată pentru totdeauna. Și în chestia odată pentru totdeauna, preoția aceasta este eternă, nu mai are nevoie de alte manevre, de o schimbare în dreapta, în stânga, o reînnoire, o reformă sau o revenire la ce a fost. Și atunci asta este foarte important și astăzi, când avem atâtea variante. Și nici nu e vacant. Exact. Da. Vă rog. Nu, asta vreau să spun. Nu mai avem concurs pentru ocuparea postului de mare preot. Nu se chiar mai dacă se va reconstrui templu, apropo de tema pe care vă tot așa rostogolită prin social media, se discută într-adevăr de construire și întrebarea este cine va face, dacă jertfele vor reveni. Nu vor reveni. Eu am încercat să răspund la asta în Apocalipsa, dar nu intrăm acum în detalii, așa că îi las pe cei care vor să vadă părerea mea să citească comentariu pe Apocalipsa. Așa, stimați prieteni, vă rog, o să dăm și indicații unde se găsești. Ca să înțelegeți, trebuie să citiți și cartea Apocalipsa. Eu am o singură curiozitate, dar după ce Daniel zice ce are de zis, după aceea am eu o întrebare pentru autor. Te rog. Tema aceasta, Iisus Hristos, Marele Preot, este o temă predominantă și autorul epistolei foarte abil e în a face paralela aceasta între ce era un mare preot în Vechiul Testament și rolul pe care Hristos l-a avut și l-are ca mare preot prin jertfa pe care el a adus-o pentru noi. Acum, ceea ce este interesant e că autorul nu lasă loc de interpretare că ar mai fi nevoie de o altă jertfă. Hristos, și apare mereu această expresie, s-a adus pe sine jertfă odată pentru totdeauna. Și acest capitol s-a încheiat. Și îi mulțumim lui Dumnezeu pentru că datorită jertfei lui Hristos noi am obținut iertarea. Și apoi
este trecerea aceasta la un alt rol al lui Hristos, de mijlocitor, dar probabil asta e o altă temă în carte și la fel Costel reușește să explice foarte bine ce înseamnă rolul acesta, ce a făcut Hristos, cum a obținut acest rol și da, marele preot este o poziție esențială în sistemul vechi testamentar. Era un slujitor de care poporul avea nevoie și în nou legământ Hristos este cel care a primit de la Dumnezeu Tatăl calitatea aceasta de a fi mare preot pentru noi, de a duce o jertfă pe sine pentru păcatele noastre. Curiozitatea mea, Costel, este care a fost motivația la baza alegerii cărții evrei? Ai început cu marginile, da? Geneza și Apocalipsa, asta înțeleg. Asta înțeleg încadrarea. Dar de ce a treia evrei? Mie îmi pare din exterior, neștiind care este motivația din mintea și din inima ta, îmi pare că ai vrut să ai cadrul și apoi să te duci la miez. Dar nu știu exact care e... Da, primesc destul de des întrebarea aceasta și o să vreau să explic. Să zic mai degrabă, cartea este izvorâtă și din niște... sau cărțile acestea, volumele pe care le-am scris, din niște preocupări pastorale și apologetice. În sensul că, uitându-mă ce se întâmplă în lumea de astăzi, mai ales trecând prin perioada pandemiei, am văzut că foarte mult... a fost așa fenomenul profetic și tot felul de elemente de genul acesta au fost puse în discuții, bineînțeles, cu tot felul de exagerări și cu tot felul de scenarii apocaliptice. Și atunci am simțit nevoia să mă îndrept spre Daniel și spre Apocalipsa. Aceste cărți foarte des sunt interpretate într-un mod eronat. Și apoi Evrei vine în context exact în ceea ce ai intuit de la început al acestui pluralism, care el trebuie respectat ca și realitate, dar nu înseamnă neapărat că trebuie să abdicăm și să nu mai avem libertatea ca într-un mod frumos, cu respect, să susținem ceea ce noi credem, și anume unicitatea lui Hristos. Or, cred că printre cărțile Scripturii care surprind foarte bine unicitatea lui Hristos și ca preot, și mântuitor, și mijlocitor, este Epistola către Evrei. Mă bucur că am intuit. Da, exact. Deci asta a fost, dar... pe măsură ce vom avansa, o să ies din schema asta și o să încerc. Pentru că inițial n-am avut în plan să scriu pe toate sau pe cât mai multe cărți. Dumnezeu știe cât va îngădui mai mult. Să te ajute, Domnul, să scrii. Așa. Pe toate. Și atunci o să încep să intru într-o logică de genul Geneza, Matei, Exod, Marcu și așa mai departe. Să merg pe vechi și pe nou în tandem, dar să le iau la rând. La început a fost altă motivație, cum spuneam, mai degrabă pastoral-apologetică, dar ulterior o să intru într-o logică din aceasta urmărind canonul protestant al Scripturii. Da, nu spun încă, poate las pe mai târziu să spun care asta este următoarea. Vorbim la final despre planuri și despre... Și următoarea carte va fi... Bun, un alt capitol foarte important în care tratezi o temă în Epistola către Evrei este capitolul despre credință și văd că și e o definiție foarte frumoasă a credinței în cartea aceasta. Dar, Costel, dedici, să spunem așa, ultima parte a cărții, definiției credinței, a portretului, practic, explici foarte, foarte frumos ce este credința, în ce constă, la fel merge în zona aceasta aplicativă. Practic, deși la un moment dat, când vorbim despre credință și stăm de vorbă cu orice, să spunem, om pe stradă aceasta, fiecare o are o anumită credință sau credința că n-are nicio credință, toată lumea poate răspunde la întrebarea, iată că Epistola de către Evrei și mai ales tu insiști să explici foarte, foarte frumos pe înțelesul tuturor care este credința, ce înseamnă credința, ce implică, cum ți s-a părut acum, practic, de ce crezi că într-adevăr este foarte important, mai ales în vremurile astea, să înțelegem ce este credința, bineînțeles, în contextul în care credința știm că stă la baza mântuirii noastre. Sigur.
Da, aici într-adevăr e adevărat că avem un capitol întreg, capitolul 11 în Evrei se ocupă doar de tema credinței, dar am insistat un pic mai mult, adevărat, aici, ai observat foarte bine, pentru că mi-am dat seama că poate cuvântul credință este printre cele mai devalorizate, demonetizate și răstălmăcite cuvinte. Deci cumva când spui credință, pentru unii a ajuns să însemne orice fel de înclinație spre spiritualitate este numită credință și mai ales credințele sunt puse toate pe același taler. Dom'le, orice credință este validă și tot mai mult această concepție că orice drum e bun dacă e bun pentru tine. Deci acest individualism postmodern și această perspectivă că orice credință te salvează, cred că este una dintre maladiile epocii noastre, ca să folosesc un termen de-a lui Søren Kierkegaard, ca să intru un pic acum și în zona mai... Încep să sun ca tine. Mai filozofică. Am vrut să arăt că totuși, din punct de vedere biblic, credința este clar definită, credința are conținut, nu este așa ceva, un fel de pagină albă pe care să scriem noi ce vrem, ci lucrurile sunt mult mai clar definite. Și atunci, asta mi-am propus să arăt, ce spune Evrei despre tema asta a credinței? Dragilor, Ciprian, Daniel, vă rog. Eu chiar mă uitam acum în timp ce Costel vorbea peste capitolele acestea finale. Îmi place cum începe la capitolul 12, versetele 12 la 29, intitulat Alergarea pe calea credinței. Înapoi la credință. Mi-aduce aminte de înapoi în viitor și înapoi către viitor. Credința pentru unii este așa, doar un decor, doar o propteală, doar o schelă și au impresia că la un moment dat vor ajunge sau pot ajunge autonom, de sine stătător, să nu mai aibă nevoie de credință. Cuvântul lui Dumnezeu și, bineînțeles, Costel aici în context vorbind, ne arată că trebuie tot timpul să venim înapoi la credință, la subiectul acesta al credinței, ajutându-i și pe cei care se confruntă cu anumite să spunem neputințe, așa le-aș numi, da? Cei care șchioapătă, de asta am zis neputință, da. Să nu zic dizabilitate. Da, da, chiar apare termenul. Da. Cei care șchioapătă, cei care au un apetit pentru plăcerile lumești și Costel ne amintește în comentariu ceea ce spune Scriptura, că de fapt noi trebuie să veghem unii asupra altora, să nu fie între noi oameni care să prețuiască plăcerile lumești mai mult decât ceea ce spui tu, privilegiile spirituale. Deci astea mi se par niște sublinieri pe cât de aparent simple, adică ai zice, da, știm asta, pe atât de importante pentru vremea în care noi trăim. Și apoi tot despre credință, dar asta poate că anticipează următoarele tale întrebări, Cătălin, faptul că această credință nu este una de vitrină pe care doar o admiri, o contemplezi, vai ce frumos, ce tradiție istorică, și asta atrăgea la iudaism. Marea galerie, și asta atrăgea la iudaism, dincolo de persecuție. Dom'le, las eu credință de mii de ani și mă iau după un rătăcit din Nazaret. Știi? Cam asta era. Da, corect. Dar credința aceasta nu este una de vitrină, este o credință practică. O credință care se transpune prin acest imperativ al iubirii în modul în care creștinul, prin prisma persoanei și supremației lui Hristos, regândește și reconfigurează toată existența lui. Pentru că Hristos este Domn peste întreaga realitate a vieții. Da, credința e o temă foarte profundă a cărții Evrei și mi-a plăcut aici, ai Costel, o idee, credința pătrunde toate sferele vieții și cumva închei capitol explicând galeria aceea a eroilor credinței.
Și noi trăim într-un context în care credința este, așa cum ai spus, blamată, ridiculizată, chiar restrânsă la sfera privată. Și fiecare crede într-un fel sau un anume fel, e treaba lui. În schimb, autorul epistole arată foarte bine în galeria aceasta a eroilor credinței oameni cu imperfecțiuni, cu infirmități sau cu anumite carențe, dar oameni care s-au evidențiat în societatea lor, la vremea lor, prin credința deosebită pe care au avut-o și știm, credința este darul lui Dumnezeu și asta e o chemare și pentru noi, cei din secolul 21, credința se evidențiază și se evidențiază nu doar în familie, nu doar în viața ta privată, ci trebuie să se vadă în toate sferele vieții, așa cum bine spune aici Costel, așa cum s-a văzut în viața lui David, a lui Gedeon, a judecătorilor, a lui Moise și altor oameni ai lui Dumnezeu. Promisiunea frumoasă aici a autorului și probabil cu asta a vrut să încurajeze pe evreii credincioși, încheie capitolul 11 spunând așa, toți aceștia, măcar că au fost lăudați pentru credința lor, n-au primit ce le fusese făgăduit pentru că Dumnezeu avea în vedere ceva mai bun pentru noi, ca să n-ajungă ei la desăvârșire fără noi. Frumos, extraordinar, harul lui Dumnezeu care i-a cuprins pe toți, aceia din Vechiul Testament, eroii credinței, credincioșii din Noul Legământ, toți împreună au un loc special înaintea lui Dumnezeu. Și asta e încurajarea noastră, credința noastră trebuie mărturisită, trebuie să fie vizibilă în generația noastră. Și știm, avertismentul este fără credință, e cu neputință să fim plăcuți lui Dumnezeu. Asta e provocarea pentru creștinii secolului 21, pentru noi, să ne bucurăm de darul lui Dumnezeu, dar să nu-l ținem doar pentru noi, ci să se manifeste în cariera noastră, în activitățile noastre, la școală, în activitățile noastre de zi cu zi, să arătăm într-adevăr că avem un Dumnezeu măreț și credința noastră este una autentică. Dacă îmi permiteți ceva aș mai spune aici, cred că este foarte important, mai ales în contextul acesta în care este la modă să se vorbească mult despre îndoieli. Cumva, cu cât ai mai multe îndoieli acum, cu atât ai mai bine, pentru că ăsta îți dă așa un aer de om foarte citit, intelectual, un om care gândește, care e mereu frământat de idei și n-a ajuns niciodată la desăvârșire, mai ales, unii spun, la un fanatism religios. Și sigur că există o anumită legitimitate în lucrurile acestea. Eu cred că putem să avem întrebări și trebuie să avem întrebări și există un loc și pentru îndoieli, dar asta este o extremă. Când ajungi să spui că trebuie să te îndoiești de toate lucrurile, la fel cum este o extremă când ai impresia că știi toate lucrurile și că nu trebuie să te mai îndoiești de nimic. Ce încerc eu să spun, cum înțeleg eu lucrurile, este că, da, în viață pot să existe și până când vom fi ca El, tot cunoaștem în parte și mereu sunt lucruri care se află sub semnul întrebării. Dar asta, atenție, nu înseamnă că nu avem deja lucruri foarte clare în Scriptură, certitudini pe care le credem și nu numai că le credem, atenție, adevărații creștini sunt gata să moară pentru ele. Cineva care moare, moare pentru certitudini, martirii în toată istoria au murit pentru certitudini, nu pentru îndoieli. De aceea, cred că o perspectivă echilibrată este aceea în care să recunoaștem că există și lucruri pe care nu le înțelegem, pe care nu le știm, nu suntem fanatici, dar pe de altă parte există și certitudini pe care în calitate de creștini le avem și pentru care trebuie să fim gata să murim. De aceea creștinismul nu este doar o căutare. Da, creștinismul este un drum, este o căutare, dar creștinismul este și o certitudine. Și certitudinea este Hristos însuși. De aceea am vrut să subliniez acest lucru pentru că văd ambele extreme, le văd foarte mult vehiculate și în spațiul media și unii care trag spre direcția fanatismului în care ei nu mai au taine și alții care vin și spun, domnule, dacă totul trebuie să fie mereu așa foarte relaxat, foarte lichid, totul trebuie să fie sub semnul întrebării. Nu. Adevărul cred că este undeva la mijloc. Și avem și lucruri sub semnul întrebării,
dar și lucruri foarte clare în Scriptură pe care trebuie să le credem. Acum e o promisiune, adică în Deuteronom 29, 29 spunea că lucrurile ascunse sunt ale noastre, adică descoperite sunt ale noastre, iar celelalte ascunse sunt ale lui Dumnezeu. Și oamenii lui Dumnezeu din Evrei 11 n-au avut toți certitudini 100%. Avram n-a știut tot traseul pas cu pas. I-a promis Dumnezeu, dar spune Apostolul Pavel că a sperat împotriva oricărei speranțe. Adică a avut acea credință, a avut lucruri deja clare, dar a avut și îndoieli. Și Dumnezeu pe parcurs le-a clarificat. Și asta vedem și la ceilalți eroi ai credinței, foarte bine menționat. Aș mai spune două lucruri. Cred că e nevoie de multă smerenie și duhovnicească și intelectuală în modul în care ne apropiem de Dumnezeu și în modul în care vorbim despre Dumnezeu cu ceilalți. Și cred că asta ne dă linia de mijloc. Adică dacă avem impresia că știm totul și noi explicăm orice, nu mai există nimic necunoscut, e clar că nu există o smerenie de felul acesta. Iar dacă cădem în cealaltă extremă, în care până și Hristos devine un subiect de a spune întrebări, adică nici El nu e o certitudine, El este prima și cea mai mare certitudine. Exact. Atunci, iarăși, nu mi se pare că suntem prea smeriți. Adică e un fel de falsă smerenie. Exact. E o smerenie disimulată care îi disprețuiește, că de asta e disimulată, este falsă. Îi disprețuiește pe cei care au anumite certitudini, alte impresii. Da. Deci, exact lucrul pe care îl critică la tabăra adversă se face vinovat de el. Asta prima dată. Și a doua chestiune, ceea ce am vrut să spun de la început, dar mi-a scăpat, felul în care explici evrei cartea aceasta, cred că poate sluji ca un model pentru a construi o teologie a speranței. E foarte multă nevoie de speranță. A fost dintotdeauna. Hristos este ancora sufletului nostru și ceea ce găsim în cartea aceasta cred că ne poate alimenta speranța. Speranța în Domnul Iisus Hristos, speranța în mântuirea pe care El o aduce pentru fiecare dintre noi. Speranța și, cum aș mai adăuga eu, motivația că merită să păstrezi credința, să lupți, să perseverezi până la capăt. Exact. Da, îmi place că discuția se încinge. Costel, îmi mărturisesc că pe sfârșitul cărții am fost puțin bulversat când citeam. La un moment dat, în Evrei 12, când te ocupi, ai chiar un capitol, un nume de capitol care spune darul disciplinării divine. Spune și mie, și mă gândeam eu atunci, ce treabă are, care e legătura între dar și disciplinarea? De când disciplinarea este un dar din partea lui Dumnezeu? Și mă gândesc de ce ai ales titlul ăsta, pentru că știu textul, m-am uitat să văd dacă într-adevăr și într-adevăr. Am o explicație, știu, dar de ce? Pentru că vorbești la un moment dat de perfecțiune, am vorbit aici de perfecțiunea în Hristos, apoi de darul disciplinării divine, alergare și apoi închei cu etica. Adică vreau să spun, parcă sunt legate modelul în Hristos, încă nu suntem și mai avem nevoie de disciplină, trebuie să alergăm și, bineînțeles, creștinul trebuie să aibă o anumită ținută, trebuie să ai o anumită statură în fața celorlalți, să fie sare și lumină. Cam așa se încheie cartea ta și, bineînțeles, urmând cartea Evrei, așa se termină și cartea Evrei. Hai să vedem, cum e cu disciplina, Costel? Viața creștină este o continuă alergare, este o luptă și în această alergare și luptă, Dumnezeu ne oferă mai multe daruri. Și El ne oferă aceste haruri sau daruri pentru a ne ajuta să ajungem cu bine la destinație. Un har sau un dar este darul cuvântului lui Dumnezeu, al pastoralei, al fraților de credință și așa mai departe. Deci sunt multe daruri, oameni pe care El îi pune în jurul nostru, slujitori și situații prin care El ne ajută să fim focalizați, cum spune tot în capitolul 12, să ne uităm țintă la alergarea care ne stă înainte, la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre. Dar un dar mai incomod, este incomod, eu recunosc, este chiar și cel al disciplinării, pentru că argumentul autorului
este că și atunci când ne disciplinează, ne corectează, Dumnezeu nu o face cu răutate, o face din iubire și este dovada faptului că suntem fiii Lui, că nu suntem născuți din curvie, nu suntem copii din flori. Ba mai mult spune, pentru a ne face părtași sfințeniei sale. Exact. Da. Și atunci, sigur, dintr-un anumit unghi de vedere, orice disciplinare este dureroasă, o pricină de întristare. Dar nu toate pricinile de întristare sunt la fel de rele. Deci unele duc spre bine și dacă duce spre bine, trebuie să-l privești și pe acesta ca pe un har al lui Dumnezeu. Pentru că întreg procesul disciplinării, chiar și în biserică, când cineva este pus sub disciplină, nu este pus ca să-l pedepsești, ci ca să-l rogi pe Dumnezeu prin actul acesta să intervină tot spre recuperarea lui, deci spre un bine. Da, în sfârșit, pe mine mă încântă felul în care Costel termină cartea cu partea asta etică și a transpunerii credinței în viața cotidiană, pentru că preocuparea mea, nu cred că mai e un secret pentru cei care ne urmăresc, e viața publică, da? Biserica în spațiu public, creștinul în viața publică. O credință, și repet ceea ce spuneam adineaori, poate să arate foarte bine în vitrină, dar să nu funcționeze ca matriță când e pusă la proba practică, la testare, da? Când vorbim în marketing, nu, de testarea produsului, s-ar putea să dea cu virgulă. Credința creștină nu a fost atât de teoretizată, adică în credința creștină, deși s-a scris multă teologie și a curs multă cerneală, în credința creștină nu s-a pus accentul pe teorie, deși s-a făcut și teoretizare, ci pe trăire. Și cred că în contextul în care autorul acestei epistole către evrei scrie, exact asta era problema. Unii, din prea multă teoretizare și din prea multă supra-cugetare și gândire, da, overthinking, așa, că bine am făcut că am plecat din iudaism, că nu ajungeau să cadă, să apostazieze. Însă credința creștină e ceva ce se trăiește. Și cred că într-un fel, nu știu cum să zic, aici e geniul ei, aici este plusul de valoare pe care îl aduce și prin care convinge. Noi avem un mare preot în Hristos. Hristos este superior tuturor ființelor, creației, sistemelor religioase, sistemelor sacrificiale, dar felul în care trăim această credință convinge sau nu. Și atunci această încheiere cu etica omului credincios, o credință practică, capitolul 13 din Evrei, mi se pare foarte binevenită. Nu mai spun că se pune accentul aici și pe trăirea credinței în contextul suferinței, câtă suferință este, a fost în pandemie și pandemia încă nu s-a încheiat ca și cum gata, a plecat. Mai sunt cazuri, mai sunt contextul războiului, a agresiunii ruse împotriva Ucrainei, contextul atâtor conflicte, da, pe care le trăim, a atâtor persecuții chiar împotriva creștinilor. Înțeleg că oficial vorbind, creștinismul este cea mai persecutată religie chiar în timp ce noi vorbim, da? Da. Adică astăzi. Apoi subliniez aici imperativul fidelității. Ce înseamnă să fii creștin într-o lume în care face un titlu de glorie din imoralitate? Mă refer inclusiv la cea maritală. Creștinul, adică faptul că pentru creștin Hristos este marele preot și credința lui este una puternică, sigură în Hristos, se traduce prin faptul că îi este credincios partenerului de viață, soțului, soției, că păstrează curată căsătoria, patul, da, cum zice. Deci lucrurile astea sunt niște chestiuni extrem de practice. Da, acum tema aceasta a eticii și chiar a disciplinării, fie că vorbim de disciplinarea directă pe care o face Dumnezeu pentru noi ca fii,
fie disciplinarea aceasta de care vorbea Costel pentru a îndrepta în biserica locală este o temă de actualitate, pentru că foarte mulți credincioși au pierdut din vedere rolul disciplinei în biserica locală și de aici au apărut foarte multe monstruozități și în loc să recuperăm pe acel om care a căzut, credincios care a căzut, el se răzvrătește, nu înțelege rostul și rolul disciplinei și are o grămadă de alternative și de variante. Astăzi plec la X, mâine plec în altă biserică, că acolo mă primesc și evident că pocăința și sfințenia nu se mai ating ca obiective, ci se urmăresc alte obiective, eu știu, poate să atingem un număr de membri sau să avem o comunitate mare, numeroasă. Ceea ce este esențial aici și autorul, așa cum spunea colegul meu Ciprian, punctează foarte bine rolul teologiei suferinței și ne îndreaptă atenția spre Hristos, care a suferit. Pentru a obține iertarea noastră, spune aici autorul că a suferit din partea păcătoșilor o împotrivire așa de mare. Și asta ne va ajuta pe noi să nu cădem de oboseală, să ne întărim în credință. De asemenea, o temă tot finală a epistolei este aceasta ascultării de mai marei noștri sau de păstori sau de cei care priveghează asupra sufletelor noastre. O temă actuală, zice eu, pentru că la fel există foarte multă confuzie și într-o societate în care totul este la liber și chiar nu mai există autoritate, nu mai recunoaștem autoritatea, în biserică Dumnezeu a lăsat o autoritate și mare atenție dacă ne supunem sau nu autorității lăsate de Dumnezeu. Și autorul explică foarte bine aici, ei priveghează asupra sufletelor voastre, vă doresc binele, ca unii care vor da socoteală pentru sufletele celorlalți. Și să se supună era cerința pe care autorul o lasă cu bucurie acestor autorități locale, nu de silă, nu de așa o corvoadă, ceva greutate, ci să înțeleagă rostul disciplinării, rostul ascultării. Sunt teme foarte bune, care astăzi mai greu sunt digerate în mediul nostru evanghelic, dar cred că pe măsură ce le vom practica, ne vom bucura de o sănătate a bisericii locale. Slavă Domnului! Dragilor, am putea discuta mult timp de acolo și n-aș vrea să divulgăm toate, să spunem așa, secretele acestei cărți pe care Costel a publicat-o. Așa că aș vrea, înainte de a încheia, aș vrea să tragem câte o concluzie finală și să-l rog pe Costel să ne spună unde se găsește și cum se poate procura cartea și celelalte două volume, volumul 1 și 2, la cartea Daniel și cartea Apocalipsa, și apoi să spunem așa, câteva gânduri de final cu privire la ce urmează, știi, Costel? E important să știm, ne place să trăim cu speranța că va mai urma ceva și dacă tot am vorbit de teologia speranței. Deci nu dăm spoiler la carte, dar dăm preview la ce vine. Da, pentru că mie îmi place foarte mult, dragilor, le-am citit și pe celelalte două, este o plăcere. Și recomand cu toată inima, faceți-vă rost, Costel ne va spune unde se găsește și luați-le ca cum să spun, un dar din partea lui Dumnezeu, comentarii la nivelul acesta de înțelegere pentru toată lumea. Da, celelalte două cărți, Daniel și Apocalipsa, sunt deja în mai multe librării și online și fizice din țară. Aceasta fiind foarte recent ieșită de sub tipar, se găsește sigur pe site-ul Kerygma. Deci de acolo se poate comanda și celelalte două se găsesc acolo. Cred că am văzut-o și la Scriptum. În orice caz, cu o căutare pe Google se găsește foarte ușor, dar sigur cine vrea să o comandă o găsește pe site-ul Kerygma și o poate comanda și pe celelalte două de asemenea. Iar legat de planuri de viitor, da, deja lucrez la volumul 4
și volumul 4 este unul mai amplu un pic, așa, în ce privește cantitatea, pentru că vorbim de cartea Exodul. Wow! Și vorbim de cartea Exodul, va fi o carte mai voluminoasă decât Apocalipsa, așa că este și un pic mai mult de lucru la ea și cum sunt prins cu foarte multe alte proiecte și responsabilități, îmi este greu să-mi găsesc timp pentru asta, dar mă lupt. Încerc să... Ritmul e cel puțin două pe an, nu? Cred că o să mai scad. Cred că o să mai scad. Pentru că sunt prins și în alte slujiri, dar este o carte foarte dragă. Exodul este o carte superbă din multe puncte de vedere și cu dramatismul de acolo și temele teologice și foarte frumoasă. Deci asta urmează. Sper ca să o avem anul viitor cu ajutorul Domnului. Și ce să zic, rugați-vă pentru mine să-mi dea Domnul har, putere și să-mi găsesc și energia și timpul de a putea lucra. Și tot așa, ca un ultim lucru pe care vreau să-l spun, le mulțumesc tuturor celor ce ne urmăresc, cei care cumpără aceste cărți. Nu fac bani din ele, abia acoperim partea de publicare și așa doar să mai înscot familia la o pizza. Sau, deci nu pentru asta le public, ci de dragul de a ști că această carte ajunge pe masa oamenilor. Am primit mesaje pe Facebook, încurajări. Sunt biserici care studiază cărțile astea la întâlnirile de grup, în casă. Foarte fain. Adică și din țară și din străinătate. Și pe mine asta mă motivează să scriu mai departe. Adică dacă aș vedea că n-ajunge la nimeni și nu are rost, mi-aș vedea de alte preocupări. Dar faptul că sunt oameni care le iau, le citesc, le studiază și apoi primesc mesaje și prin care văd că le sunt de folos aceste cărți, mă motivează și asta îmi dă energia de care am nevoie. De aici îmi extrag energia. Felicitări! Da, mulțumesc mult! Și de asemenea, prietenia voastră, cei care, voi trei și alții, mereu m-ați încurajat și prezența voastră la această lansare mă onorează. Vreau din inimă să vă mulțumesc și să vă urez și vouă mult, mult har în slujirile pe care mulțumim, le faceți. Știu că și voi sunteți foarte prinși, foarte ocupați, faceți slujiri extraordinare și voi spre slava Domnului. E bine că mai avem prieteni care scriu comentarii din astea, că ne mai folosim și noi de ele. Da, asta am vrut să spun. Mulțumesc mult, mulțumesc, Cătălin, pentru tot. Cu mare drag, ca să fac așa o mărturisire publică, de curând a trebuit să țin un studiu tematic despre exil, creștinul în exil, și bineînțeles că am recitit așa în fugă, am frunzărit cartea Daniel scrisă de tine, pentru că e o temă, să spunem, majoră a cărții Daniel, și mi-am adus aminte că e aceeași plăcere care o citești când și o citești a doua oară pe care am avut-o prima dată, așa că pentru mine sigur este foarte, foarte folositoare. Dragilor, un cuvânt de încheiere, o concluzie. Mulțumim, Costel, pentru acest nou volum. Domnul să-ți dea sănătate și putere și spor în a scrie mai departe. Nu știu cât va dura să scrii pe toate cărțile din Biblie, dar sper să fiu în viață să le citesc. Și eu să le scriu. Cum a zis unul, zice, să trăiești 100 de ani și o să ții număr. Să scrii 100 de cărți și să le putem citi. Poate pentru viitor te gândești și la traducerea cărților. Nu știu dacă ai avut semnale. Am avut ceva semnale, dar poate că s-ar bucura unii să fie măcar în engleză sau în italiană sau în alte, pe unde mai avem noi comunități de români. S-ar putea să... Acum, Costel, scuzăm îndrăzneala, ar putea fi niște manuale extraordinare și pentru cei care studiază la Grația, adică pentru ei niște ghiduri pentru oamenii. Apropo, eu tot am rămas cu la Grația. Știi că ideea aceasta a studierii, dacă și tu ai zis-o, înseamnă că e ceva. E un îndemn comun ca Dumnezeu să prin școala Domnul aceasta. Domnul să lucreze. Domnul îți vorbește. Domnul când într-un fel, când în altă. Adică să... E nevoie și acum trebuie să... Pe unde am mai fost și eu... Se tot vorbește de nevoia aceasta de a ne pregăti oamenii și din pericolul acesta care ne urmărește la fiecare pas al învățătorilor
care n-au nicio legătură cu Scriptura. Da. Mai ales că va fi pe e-Biblia. Da. Eu chiar la asta mă gândeam, că poate acolo se poate pune și în engleză sau într-o limbă de circulație internațională și utilizatorii aplicației pot să acceseze. Sau... O lăsăm așa în fața Domnului ca El să, ca El să lucreze. Da. Aleluia! Daniel. Da, eu îi mulțumesc Costel și îl încurajez să continue munca asta de scriitor, de cercetător, de teolog tânăr și apreciez și cred că face parte din generația aceasta tânără de teologi români. Noi de multe ori în țara noastră avem așa o percepție nepotrivită, că multe cărți sunt traduse, apropo de traduceri, din engleză, că ne bucurăm doar de teologia vestică, doar de teologia americană, doar de... Și cred că sunt binevenite demersurile acestea teologice realizate de către slujitori teologi români și asta arată că Dumnezeu poate să se folosească de generația aceasta tânără și, Costel, te încurajăm să continui și în același timp să fii o binecuvântare. Ești și Domnul să te folosească. Pentru telespectatori încurajăm să ia acest comentariu, dacă vor o sursă de încurajare, de motivare a practicării credinței, de o încărcare așa puternică, sufletească, merită un studiu al cărții Evrei, pentru că asta ne va determina să luptăm până la capăt, să ne ducem lupta aceasta cu perseverență. Slavă Domnului! Dragilor, vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Stimați prieteni, m-am simțit extraordinar în seara aceasta să fiu între prieteni, între acești frați minunați care sunt invitații mei în general și ai noștri aici în studio, sunt contributori, să spunem, de o înaltă calitate, oameni pregătiți teologic, slujitori și oameni care s-au pus la dispoziția lui Dumnezeu, așa, să spunem, cu mâna pe inimă și îi dăm slavă lui Dumnezeu pentru asta și vă mulțumesc foarte mult că de fiecare dată când v-am invitat, ați răspuns pozitiv și împreună cu noi aici, cu echipa aceasta, am răspândit pe undele media Evanghelia așa cum Dumnezeu ne-a dat-o și vă aștept în continuare să colaborăm și de asemenea, Costel, nu ne uiți nici data viitoare, indiferent unde va fi lansarea, ne va face bucurie să dăm în live o următoare lansare și de asemenea, stimați prieteni și dumneavoastră, vă așteptăm în continuare. De asemenea, stimați prieteni, orice sugestie și în special, să spunem, chiar și critică, vă rog să ne adresați. Vă mulțumim foarte mult pentru seara aceasta. Vă mulțumim că ați fost cu noi. Închei cu îndemnul clar de a face tot posibilul să achiziționați cartea aceasta și pe celelalte două, cartea Daniel și cartea Apocalipsa. Veți fi încântați de ceea ce veți găsi și cu siguranță va fi de folos dumneavoastră și celor din casa dumneavoastră. Noi vă mulțumim, stimați prieteni și dumneavoastră, stimați telespectatori, până data viitoare, până la următoarea lansare, vă spunem la revedere și Dumnezeu să vă binecuvânteze!